Nu o să ghiciți de cine m-am lovit în magazin. Nu știu, dar sper că nu te-a durut. Foarte amuzant. Mama lui Cooper. Dacă ești de acord, l-am invitat să petreacă ziua de sâmbătă la noi acasă. Ura! Da! Cooper va veni la mine! Mă duc să-mi pregătesc jucăriile. Peter, sâmbătă e peste 2 zile. Oh, aproape că am uitat. L-am invitat și pe fratele lui Cooper. E în clasă cu voi, nu? Fratele lui Cooper? Maneti? Nu se poate, mamă! Maneti e un bătăuș! E chiar mai rău decât atât! Oh, e fratele celui mai bun prieten al lui Peter. O să vă înțelegeți voi. Nici nu-mi trece prin gând să-mi petrec o zi întreagă cu Maneti. Cum să scapi de Maneti? Cea mai bună modalitate de a scăpa de un angajament e să ai altul mai important. Da, dar weekendul ăsta nu mai ai nimic planificat. Și petrecerea aniversară a lui Butterfinger? Hei, eu de ce n-am fost invitat? Nu există nicio petrecere. Încă. Născocim noi una. Am înțeles. O să fac niște invitații false. Să-l rugăm pe Butterfinger să ne ajute? Mă pregăteam să-l sun. Butterfingers ne e dator pentru scutirea falsă ca să scape de sport. Știi, Butterfingers nu e tipul care să rămână calm sub presiune. Da, știu. Orice plan implică întotdeauna o variabilă riscantă, dar n-avem de ales. Butterfingers este unicul prieten a cărui zi de naștere mama nu o știe. Butterfingers, amice, ce faci? Bună ziua, doamnă! Angelo e acasă? Desigur, mă duc să-l chem. Ha? Care-i faza, Butterfingers? M-am oprit pe la tine, așa, fără să te anunț, ca să îți dau o invitație la ziua mea de naștere. Mulțumim, lui Angelo i-ar plăcea să vină. Când e petrecerea? Așteptați să găsesc invitația oficială. O secundă. Poftim! Oh, nu! Ziua ta e sâmbătă! Îmi pare foarte rău, nu o să pot veni. Mama a făcut alte planuri pentru mine. Cunosc privirea aia. Ochii împăienjeniți înseamnă că se gândește. Își mușcă buzele, deci a luat o decizie. Mama se va da bătută. Ar trebui să te duci la petrecerea lui Butterfingers. Se întâmplă o singură dată pe an. Așa este. Angelo trebuie neapărat să vină. Va fi o petrecere uriașă. Am invitat toată școala. Toată școala? Ei bine, atunci pot să-i duc eu pe Angelo și pe Walter la petrecere. Walter? Adică Maneti? La mine acasă? Sâmbătă? Oh, de fapt, petrecerea nu e sâmbătă asta, știți? Atunci, e în weekendul următor? Nu, anul ăsta nu o să-mi serbesc ziua. Oare ce a fost asta? Nu știu, am prieteni ciudați. În loc să te gândești cum să scapi de Maneti sâmbătă asta, ar trebui să punem la cale o strategie despre cum să supraviețuiești cu Maneti. Să jucăm fotbal. Dar nu avem minge. Atunci tu vei fi mingea. La ce se gândea mama ta? Încearcă să te pedepsească? Oh, stai, asta e. Trebuie să dau de belele. Serios? Aha, pedeapsa de sâmbătă e cea mai bună scuză din toate. Oh, ce pisicuță drăguță! Ești sigur că ai analizat planul în cele mai mici detalii? Nu fac asta mereu? Bună dimineața, copii! Azi vom continua să lucrăm la desenele cu natură moartă. Oh! Wow! De unde a apărut pisica? Ah! Bine, cine e responsabil de asta? Eu sunt gata să suport consecințele. Pedeapsa de sâmbătă. Oh, nu! Pisicuța e adorabilă! E un model perfect pentru natura moartă. Poftim? Următorul profesor va fi o țintă mai ușoară. Gata cu încălzirea. E timpul să trecem la treburi serioase și să alegem sportul zilei de Are azi. dreptate. Să trecem la treburi serioase. Fanii sportului, azi vom juca! Ha! Frumoasă aruncare, Angelo, volei să fie atunci. Nu din nou. Sherwood, unde e Angelo? E afară. Poftim? Ce vrei să spui? Angelo, vino te rog în clasă, acum. Nu, mulțumesc.
sigur va fi pedepsit sâmbătă asta. Vino în clasă. De ce? E prea frumos afară ca să stai într-o clasă înghesuită o după masă întreagă. O să fie pedepsit tot restul anului. Angelo are dreptate, vremea e superbă. Să facem ora afară. Poftim? Se spune că muzica alină sufletul, dar nu și în cazul profesorilor. DJ Angelo cu ultimul single al trupei Slabber la 3, 2, 1... Ce-i cu larma asta îngrozitoare? Tinere, să știi că o să ai probleme. Poate că acum am mers prea departe. Sper că nu ți-ai programat nimic sâmbătă asta, pentru că o vom petrece împreună, în detenție. Da! Mamă, am o veste bună, adică rea. Voi fi pedepsit sâmbătă, așa că nu voi putea să stau cu Maneti. Pari foarte fericit pentru cineva care tocmai a dat de belea. Cine, eu? Bună ziua, domnule Fit! Ce sâmbătă frumoasă, nu-i așa? Cu siguranță. Angelo, du-te să te așezi în liniște lângă prietenul tău. Prietenul meu? Trebuia să știu. Maneti e pedepsit în fiecare sâmbătă. Hei, voi doi, liniște! Hei, pst, Angelo, vrei să jucăm fotbal? Au dublat în limba română actorii Carina Marin, Cosmin Petruț, Sorin Ionescu, Adrian Moraru, Mihaela Gherdan, Gabriela Codrea, Carina Chiaregi. Traducerea și adaptarea Andana Streng. Regia Gabriela Codrea. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea. Un plan perfect cu un final perfect.